Едем друме, їдемо. Що там? Uite cum zdoc. E și mai vrei. Asta ce mai faci, mai faci geafă. Dă-i să o să Uite cum zducă, uite cum zducă. Nisieșile, cartofi. Așa am luat un gât de Monopoly și un gât de sumcă. Tu ce faci, scoți sorii? Nu scot video. Haide. Ce mână pune baclajan? Hai baclajani, 2. Ce tractorul dâr. Și cioră și zgroic, frate. Frumos, frumos. Я ценник не вижу. Нормально, нормально.